Acolo-i cerere, cerere de câtă marhaba. Mamă, cât e de mare depozitul ăsta. Mi-aș pula și trebuie să fac prima neve. Ha? Doar înainte de vis-a-vis de fan curier. Depozit de mobil. Merhaba și urmea Housing Grill și trebuie să mă duc prin traficul ăsta infernal, grănicelor 8. Aici pot să știe ori la armată, ori la info L. O să te fie. Aici nu te-ar lăsa nici pula mea să ieși, dar ne băgăm. Ne băgăm cu tupeu, că ei mă înjură, eu înjur înapoi și aia e. Ce pula mea. Gândea mea-ți. Mai trebuie așa să comenzi. Dar ei stau pe telefoane, mă. Elevii conduc și ei stau pe telefoane, îi doar în pulă. Ei nu s-a atens la trafic. Ei fac bucle. Pule, mă, tu. Dacă fac bucle, nu mai există priorități când faci bucle. Pocăitul, nu? M-a salutat pocăitul. O să cum lângă mine cu salut, te dracu, e prost. Dacă nu știi de glumă, du-te îmborât. Îți suși pula. Da, dar să vezi ce mirat a fost ieri acolo, ne-am întâlnit la KFC, zic, bă, zic, ai făcut plângerea aia odată, zic. Că mă zic, te aștepți. Ce, nu te-a sunat de la Glovo încă? Nu m-a sunat, dar zic, vezi prostul, că dacă faci plângere, zic, Florin a fost acolo de față. Și ce are dacă a fost de față? Păi zic, bă, te bag în căcat de nu mai le vezi tu toată viața ta la Glovo. Dar ce? Crezi că Florin minte? Oi, zic, pentru mine spun eu că minte. Să vezi în studie pula ta. Zic, eu te și comand și livrează și gata. Zic, nu știi de glumă, te du dracului, că zic, nu mai vorbesc cu tine. Veci. Păi nimeni nu. Și cu Bogdan Sucetar, nu știu ce pula mea. Bogdan nu mai vorbea și că el de mult. De mult nu mai vorbea, știi, Bogdan cu el. N-ai ce vorbi, dacă e prost, e prost. Ce pula mea să-i faci?